Haideți, băieți! Hai! Bravo, Goe! Hai, Carola! Hai, Carola! Haide! Bă, că e caldă! Goe zâmbește! Cu o gură de apă! Zâmbește, ești mort? Nu o să dăm praf! Nu te murca! Băi, pe tine nu te mai văd! Trebuie să-l vezi? Trebuie să-l auzi! Strigă tale, te iubesc din asta! Că-mi v-am pula, am stricat un net! Bă, bă, ce să vezi? V-am pula în tot ce are măta! Și mâine, ce te sunt mărie? Că-mi v-am pula acolo! Să-ți lua bomba! Mă pișor! Băi, nu filma aia! Ba da? Pe Facebook azi! Haideți, mă, săriți amândoi! Haide! Mă, tai foarte frumoasă goli, știi, torpile, știi, mă! Bravo! Te mai pământ! Bă, mă face să râd! Bă, te mai pământ! Goe leșinat-o! Care la un fanul? Bă! Eu pula mea submarinul, ia uite! Mamă, și-a dus submarinul cămașă! Așa mă, și... Ia! Să-mi face mă chimă, că v-am dat! Popa aia cu gernorii în cap! Bă, cum făcea păi, cu cerul ăla de nebun în sus! Oh! Hai, Goe! Bravo! Mamă, ce-i? Nu-mi iau viteză! Viteză? Goe, ești mort? Da. Ia uite-te aici! Haide, puiu! Hai! Bravo! Bravo! Și tu, Goe, hai, du-te, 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 du-te! Nu de acolo, băi, te împingeam eu! De acolo! Stai! Urmează cu mânul! Haide! Ai luat apă din aia! Hai, Goe! Bravo! Dar nu m-am brăzat deloc! Ce frig e mie! A, și-o bine! Nu mai da! Ce să mă arunc și eu odată? Ce fată rost, că Eu nu mă arunc, că mi-e frică că pânec! te nu că filmează ăla! Dacă că te uit! Ce faci, mă, de crezi sirenă? Te nu ăla! Dacă te morți, mă! Săracă! Ha? Nu vreau să am pe conștiință! Haide, mă, vrei să mai ai pe conștiință? Nu vreau să am memorie! Am card de 2 giga în creier!